Bine ați venit din nou la Râsător. Ce râs vă prezint astăzi? Astăzi vă prezint râsul durere. Acest tip de râs poate fi întâlnit, de exemplu, la cineva care tocmai și-a dat cu ciocanul peste un deget. Și apoi va fredona, bineînțeles, râsul durere. În final, vă recomand totuși să practicați râsul durere până vă doare stomacul de râs. Pentru că e mai bine să te doară stomacul de râs decât din alte cauze. Și acestea fiind râse, vă spun la râs vedere și nu uitați să râdeți. Ioi! De zor să râdeți!